Ia uite, uite acolo, ți-a adus moșul. Mai! Zici! Ce ți-a adus moșul? Ce ți-a adus moșul? Ce ți-a adus? Ce mă? Ce ți-a adus acolo? Și cum ți-a adus? Și ce ți-a mai adus moșul? Ia uite de acolo. Bă, lasă-mă, Coco. Bubu, Bubule, uite acolo. ia uite, mami, ce ți-a mai adus acolo. Mamă! Coco, da. Ei, mamă, dar asta ce, mă? Wow! Ce e aici? Să-l desfac eu? Mamă, ciuciu, e sigur e ciuciu? Stai așa. Desfaci. Vino, vino și ajută. Închid asta.